Se pare că problema cu pensiile în Republica Moldova cuprinde un spectru larg de oameni, fie deputați, fie oameni simpli. În acest sens am hotărât să întrebăm oamenii de rând cine trebuie să aibă o pensie mai mare, un deputat sau un lucrător de rând. Acesta este un proiectul Opinia dumneavoastră. Bună ziua! Bună ziua! Spuneți-mi, vă rog frumos, cine trebuie să aibă o pensie mai mare, un deputat sau un lucrător de rând? Un lucrător de rând. Da, deputații prea mari salari au și așa că le ajunge. Și pensia tot trebuie să fie la nivel. Un lucrător de rând? Așa mă gândesc eu. Cu deputații prea are o năglită, cum se mai spune eu, fără obraz, fără nic. Spuneți-mi, vă rog frumos, cine trebuie să aibă pensii mai mari, un deputat sau un lucrător de rând? Și lucrători de rând trebuie să aibă ce ei măresc cu 10%. Ei, dacă tu spui că Voronin a fost rău, el mărea cu 18, 20, 15%, 2 ori pe an. Dar ei pe 4%, 7%, 10%, 0,1%. Foaie verde. Și omul ăsta a muncit, că a muncit la socialism. El tot a muncit pentru pământul ăsta. Băi, clar că încercați să lucrați cu mintea, domnule. Mintea e scumpă astăzi, nu? Cine trebuie să aibă o pensie mai mare? Lucrător de rând. El muncește toată viața. Dar ăștia care stau la guvern ce fac? Stau cu fundul pe scaun. У кого должна быть пенсия побольше, у депутата или у простого рабочего? У нас-то, знаете, живут кто хорошо? Слуги. Слуги народа. Извините за выражение, слуги Бога. Вот у них и зарплаты, и дома, и машины. А у нас что? Что я могу на 500 лей сделать? Ничего. У кого должно быть больше пенсии, у депутата или у простого рабочего? А что, не ясен ответ? Что делает депутат и что делает народ? Народ трудится, а депутат сидит, баклуши бьет. Spuneți-mi, vă rog frumos, cine trebuie să aibă o pensie mai mare, un deputat sau un lucrător de rând? Eu cred că un conducător de rând mai bine. Да. У кого должна быть повышенная пенсия, у депутата или у простого рабочего? Простого рабочего. Да. Если он работает, а если депутат не работает, то тогда не должен получать вообще. Скажите, пожалуйста, у кого должна быть повышенная пенсия, у депутата или у простого рабочего? Конечно, простого рабочего. Да. А почему так считаете? Ну, как человек, даже не знаю, это самое, затрудняюсь ответить. Но считаю, что у простого рабочего, ну, по крайней мере, не больше, но, по крайней мере, на одном уровне. У кого должна быть повышенная пенсия, у депутата или у простого рабочего? Простых людей. У кого должна быть повышенная пенсия, у депутата или у простого рабочего? Простого рабочего, конечно. Cine trebuie să aibă o pensie mai mare, un deputat sau un lucrător de rând? Un lucrător de rând. Respectiv. Așa o întrebare, cine trebuie... Nu are salariu bun în timpul profesiei. У кого должна быть повышенная пенсия, у депутата или у простого рабочего? Ну, конечно, у пенсионера должна быть пенсия. Конечно. Un lucrător de rând. Cine trebuie să aibă o pensie mai mare, un deputat sau un lucrător de rând? Aici nu le dai de capăt nici la unul. По-моему, простого рабочего. Все-таки депутаты достаточно получают хорошую зарплату. И дело в том, что они еще по-настоящему не выполняют свои обязанности, если на то пошло. Вот у меня такое мнение. Lucrător de rând, sigur că deputatul, el servește pentru popor. De atât, el trebuie să aibă poporul trebuie să aibă mai mare pensie decât deputații. Trebuie să aibă o pensie mai mare, un lucrător de rând sau un deputat? Îmi pare că amândoi tot una. Spuneți-mi, vă rog frumos, cine trebuie să aibă o pensie mai mare, un deputat sau un lucrător de rând? E un lucrător de rând. Ei de lume n-au grijă. Așa că ce pot să vă spun? Asta tot depinde de dânsii. De sus. Și este tata de sus. Așa și noi și putem să spunem dacă ei sunt mari și nu fac nici o conducere în țara asta. Nici o conducere. Au furat milioane și pun deasupra pensionerului ca el să răspundă și să dea datoriile lor. Ăștia sunt niște fuligani. Și tot de așa de sus, de mărși de drept în cap. Și gata. Și așa am aflat că pensiile în Republica Moldova trebuie totuși să le aibă un om simplu, un lucrător de rând. Pare fi, nu sunt foarte afectați pensionarii în ziua de astăzi. Acesta a fost proiectul Opinia dumneavoastră. Eu sunt Daniel Tadese. Pe curând!